tot pe locul 3. Categoria cea mai bună investigație națională a anului 2020 pentru investigația Portretul unui șef de la ANB trăiește în casa mamei pensionare, primește donații de 10.000 de euro de la rude și figurează într-un dosar pierdut de Republica Moldova la Chedo. Anatolie Eșanu, Ziarul Galben. Domnul Dencu. Vreau să vă mulțumesc că ați apreciat munca mea și a colegilor care au contribuit la realizarea acestui material și că aceste premii reprezintă un imbold ca să muncim în continuare și să scriem noi și noi materiale. Mulțumesc! Felicitări tare mult! Anatolie Eșanu, Ziar Radical, de locul 3, cea mai bună investigație la nivel național. Iar acum, doamnelor și domnilor, stimați colegi, punctul culminant, un singur premiu întâi, nu vă așteptați aici să fie două. Cel mai mare premiu pentru cea mai bună investigație a anului 2020 merge către autorul investigației Toți oamenii președintelui. Victor Moșneaș, Ziarul de Gardă. În fiecare dimineață din această casă, președintele Igor Dodon și soția sa Galina își încep ziua de muncă. Unul pleacă la președinție, iar altul la compania Exclusiv Media, SRL, care gestionează o parte din holdingul media care îl ridică în slăv pe soțul ei, șeful statului Igor Dodon. Mulțumim! Pentru noi concursul ăsta contează foarte mult și contează foarte mult că anul viitor noi o să avem timp sau noi așa credem că atunci când ne se spune că uite anul viitor îți propune o temă și să faci să nu investigați, pentru noi contează, pentru că noi fiind un ziar, noi de obicei trebuie să dăm în fiecare săptămână ceva. Și noi când sunt concursul ăsta ne bucurăm pentru că ne gândim că o să avem mai mult timp ca să lucrăm la un articol. Deși nu se întâmplă neapărat așa, pentru că apar lucruri, dar cumva mental noi suntem bucuroși pentru că, uite, anul viitor o să putem lucra la un subiect mai mult timp de cuplă. Mulțumim încă. Felicitări, Victor Moșneac, Ziarul de Gardă, cea mai bună investigație anului la nivel național. Investigațiile anului 2020. Cele mai bune 6 anchete jurnalistice realizate de presa locală și națională au fost premiate de Fundația Friedrich Naumann pentru Libertate și Asociația Presei Independente. Victor Moșneag de la Ziarul de Gardă a căutat toți oamenii președintelui, le-a documentat averile și a constatat că majoritatea s-au îmbogățit pe durata mandatului lui Igor Dodon. Felicia Crețu și echipa cu sens au investigat cum s-au investit în zadar 10 de milioane de lei într-un spital rămas nefolosit, în timp ce alte instituții se sufocă de pacienți cu COVID. Ioan Preașcă de la RISE Moldova ne-a arătat în mâinile cui a ajuns după privatizare combinatul tutun CTC și ce combinații au fost folosite. Iurie Sanduța din aceeași echipă, RISE Moldova, a scos la iveală un laborator întreg de producerea știrilor false. Iar Anatolie Eșanu de la Ziarul de Gardă a documentat bunurile de lux și donațiile de 10.000 de euro pe care le primește constant unul dintre șefii de la penitenciare. Din presa locală, cea mai bună anchetă a fost realizată de Constantin Hairetdinov de la publicația SP. El a verificat cum se evaporă la calea ferată sutele de mii de lei plătiți de pasageri pentru călătoria cu trenul. Aceste anchete au dat calitate jurnalismului moldovenesc în 2020. Susținem jurnalismul de investigație pentru că susținem democrația.